Y. Salutare tuturor, sunt Ionuț. Jucăm asta Counter Strike Hai să te văd, bă. cu Cosmin. Bă, dar unde ești? N-ai băișcut? Nu știu niciodată n-am avut mapa. Eu m-am aruncat din mapă. Yeah! Aha, eu câștig. Bă, eu am VIP! Știai? Nu ai. Ba da, mie mi-arată că eu am VIP. Dă-i tab. Stai, bu. Scrie ceva în chat. Stai. Bă, dar de ce nu pot să iau arme? Vezi că n-ai. Apasă B după B să cumpără. Știu, mă, da. Trebuie să mă sinucid. Scrie în 15 Pentru la altă echipă că Unde n-ai mai ști? prostul, că virgulă ca prostul am intrat, am făcut ceva de greșeală. Bă, am tot la aceeași echipă. E greșeală. Dai. VIP. Bă, de ce mi-apare că eu? Bă, eu când dau mă, îmi apare și o versiune 5 auto asasin. Te uiți la mine? Unde n-ai văzut? Așa. Unde ai fi, bă, tu? Tu te-ai băgat la roșu, Da. nu? Așa. Hai că te găsesc eu, că știu. Știu eu, acum am învățat mapa. Au. Bă, eu sunt ce în prost. bază la tine. Eu vin la tine. Hai la tine, în bază. La mine, hai. Au, băgam iași. Căcatul să-mi bag. Eu nu pot să cumpăr arme. Apăs, bă, vreau să-mi iau un piștot. Gata, mă. Hai, bă. Dacă mi iau și eu. Hai, băgam iași. Dacă mi iau acum. Chișetul. Nu mai merge să cumpăr, că zice că am VIP. Hai, mă, vin acolo la mine în bază. Hai. Stai că nu știu. Vii? Nu știu pe unde ești. Să ieși să-ți dai un cap. Unde drăciu ești, mă? Unde chișetul meu ești, mă? Vin acolo unde te-am omorât. Știu, gata, unde ești. Bă, eu sunt la tine în bază. Dacă te-aș găsi. Stai că mi-am băgat de aia la pistol. Sunt la o Seamă. piscină mare. La o Da, piscină. mare. Aha, ești praf. De ce? Aici ești, nu? Uite, prostul, nu mă văd. Nici nu mă lăi. Nu te-am văzut acolo sus unde stai. Stai, mă, că nu vin eu acolo la tine. Am căzut în gaura aia roșie. Unde ești, mă? Hai, vin acolo la geamul ăla. Păi da, unde te găsesc? Hai, mă, la geam. Tatu. Dar tu unde dai, mă? Unde te dai, mă? Bă! Dai... Eram jos RS. undeva. Dar pe care bară Apeși pe apeși? Y. Y și care e bara? De lângă Shift. Băi, de ce nu zici așa? Stai, mă, că-mi iau eu un... Dar n-am scur. Stai, mă, că vin la Păi, tine. dar știu unde sunt. Acolo sus ai la geamurile alea. Eu sunt altundeva, nici nu știu pe unde sunt. Eu nu știu pe unde sunt. Hai, vină la mine în Dar nu știu bază. pe unde să iau. Că sunt undeva și nu știu unde. Să vedem pe ea ca la Minecraft. Aoleu. Bă, dar pe unde? A, uite, păi. O, da, uite, am văzut. Tu câte viață? Am 69. Eu mai am 69. 78. Sunt la tine în bază, fraiere. Da, Aoleu. Cine vine acum în bază? Stai să-mi cumpăr o armă. Nu merge! hai, mă. Nu știi, bă, tu că vine acum să te... Proste. Hai, mă, vino afară acolo, ești în gaura aia.
În gaură din ușa aia. Unde, De bă? unde ai intrat tu pe ușa aia? Ești de acolo. Aici? Urcă sus. Și pe unde acum? n-ai mai? Vino mă sus în baza ta de unde te dă. Unde? Bă, du-te, drept. Știi că dacă dai în cap îți ia mai Știu mult și eu de damage? 2 râs. Stai mă, nu mă. Mă, nu mă lasă să-mi iau armă. Mi-a luat 2 pistoale. Eu nu mă lasă să-mi iau o armă. Hai mă, coboară. Mă lasă, uite. Apasă, păi n-ai cum îi zice, n-ai monei. Cum ar veni. Tu cât te-ai urcat acolo sus? Nu știu, mă duc în să aia? pe undeva. Da, cred că tot acolo mă duc, dar nu mai știu pe unde ole. A, gata, știu. Hai. Păi, Hai, du-te acolo. nu mai știu pe unde. Nu, că sunt altundeva. Hai mă, vino, că găsi, gata, hai. Unde ești, mă? Nu, eu nu te văd. Băga mi-aș! Bă, du-te, bă! Tu ai VIP? Ba da, mi arată că ai VIP. Dă-i mă râsă. Eu nu. Nu mă lasă să iau iteme. Puști. Hai cu pistolul. Ia și Mi-am luat cel mai bun pistol. Ce pistol ai? hai. Cu pistolul de omorât. Hai, Ia fii stai tot că acolo, nu știi? găsesc, Dacă mă unde m-am citit eu. nu mai găsesc aia. Da, vii, tu stai acolo. Bă, stai, bă! Bă, lasă-mă să te omor și odată, te rog eu. Bă, du-te, eu nu mai mă joc, gata. Păi dacă sunt bun, Dă-te, n-ai. știi, nu știu să dai în cap îți ia cel mai mult damage. Hai, mă, lasă-mă să te omor și odată. Stai că nu mai găsesc. Bine. A, gata, gata, gata. Șu. Stai, mă. Bă, unde-l-i? Mă lași, da? Da. Dacă mă găsești. Hai, bă, vin încoa. Bă, dar tu mai Te-am filmezi? văzut. Bă, eu gata, nu mai fac. Hai pe alt server. Bine, gata, hai. Bă, Dă tu. BSK. Hai, Nu, mă, găsesc nu, eu hai mă aici să la ne internet. jucăm pe ăsta, da. Mă, lasă-mă să te omor și odată. Stai că am găsit unul pe internet. Hai, bine, tot pe ăsta. Hai Da, să ne da, mă, trezim lasă tot să te acolo. omor odată. Hai să ne schimbăm echipele. Intru la echipa aia eu și tu la asta. Hai că eu intru la aia. Eu am Nu intrat. merge. Băi, Bă, păi cum mai intru, că nu-mi dă voie. nu știu. De ce? Bă, jucăm pe Stai. câs. Eu are Băi, VIP ca jucăm, scrie acolo la, dă la favorite, ADD server, scrie câs punct. Dai. B, S, C și atât, capa. Capa. Bus, Punct ro. bus, capa. Și fate terorist. Da, bă? Și cum mă fac Prim. terorist? Care e terorist? Sunt mai mulți pe server? Da, Îmi ești place mapa. spectator. De aia ce? nu știu. De așa te-a băgat unul din... Băi, uite cum are unul are unul numele... Stai că unul din Cioceni. Hai mă odată, eu ieși intru iar. Da?
și intră secunde. iar și fă de terorist. Terorist. Primul. Prietene, Cred că pe mine mă scoate din cart. Da, m-a Deci- scos din canter. Din canter. Mai am și eu un server cu zombie. Da, tu nu știi să joci. Bă, nu știu ce are de nu pot să pun laser. Lasere. Hai mă pe alt server, că pe ăsta pe- trebuie să aștept 11 secunde, 10, 9. Căsăpunglăgână.ro. Da, hai. Pe lângă Stai mă că bă, mă conectez stai. și eu acum. Hai, gata. Te faci tot terorist. Mie- Da? Mie mi s-a încarcat cu Și mie. terorist mă fac. Bă, Îmi place. mie nu mai mi se încarcă. Mie nu mai... Bă, iar mă scoate. Gata, Și am pana intrat. mea are, mă. Hai. Uite mă că m-am Bă, eu omorât. știu să joc cu o armă, cea mai bună armă. Am uitat să-mi iau armă, de ce? E mapa aia cu gheață? Nu merge. Ia să încercăm să jucăm în LAN. Vezi, uite, Bă, ziceai păi în acolo LAN. îți Și cum trebuie- jucăm în LAN? Băi, acolo trebuie să-ți faci să server. caut eu pe Și ai tu YouTube, bani unde să-ți faci joace- server? A. Bă, mă iau ăștia așa că am Eu LAN. nu intru pe asta. Stai că intru pe alt server, zic eu acum. Bă, eu am Iar LAN. mă scoate De din ce? contact. Că pe unele mape am LAN. Bă, pe Acum m-a dat spectator de mine ăla. mă scoate. Ăsta ești tu? Bă, eu Bă, și bine, cam atât cu și acest el. episod și unde îi dau, bă, ca să opresc asta? Mi-a trebuit să pun fișier.